Profesoră Demi, am crezut în eliberare, în viitorul... Борьбе за дело Коммунистической партии Советского Союза! Будьте готовы! И да! Рабочая крестьянская революция! Mersi. Ai prins astfel de bucătării? Mi le amintesc că așa undeva este o bucată de puzzle în mintea mea. E din oraș sau din sat? Am copilărit în sat, dar la o vârstă destul de fragedă m-am mutat la Chișinău. Acolo în colț era un televizor pe frigider, pentru că era loc foarte puțin. Ce ai prins la acel televizor când te-ai trezit, când ai început să înțelegi ce se întâmplă în jurul tău? Primul lucru care îmi trece în cap, nu păgădi. Filmul copilăriei tale, da? Unul din, da. Dar cum ai prins filmele când ai început să te trezești în această viață, în această lume? Cum erau filmele? Ce însemna filmul pentru tine? Era un moment plăcut, care îl alături cu familia, un moment de relaxare, de ceva de genul, distractiv. Bun, eu vorbesc de perioada copilăriei mele. Copilăria mea era cu filme, cu propagandă, cu război. Toată lumea ne făceam din automatele Kalashnikov, din imitam aceste automate din lemn, pentru că vrem să semănăm cu cei de la televizor, cu filmele. Erau unicele care se dădeau pe timpurile copilăriei mele. La tine a fost altfel. La mine a fost probabil la fel, pur și simplu copilul încă nu are această rațiune de a conștientiza sau raționaliza lucrurile în afara familiei. Copilul privește lumea cu căldură și sincer. Asta cred că a fost norocul meu. Sau nenorocul. Sau, da. Sau nenorocul nostru. Da. Știi, e unul care cântă mai bine decât mine. Sunt doi care știu mai bine decât noi ce s-a întâmplat în acea perioadă. Hai în Salonul Sovietic să-i vedem și să discutăm acest fenomen, cinematografia în timpurile sovietice, împreună cu ei. Te rog. Da, cu mare plăcere. Regizorul Vlad Druc și Mircea Veciobanu, scriitor. L-am întrebat pe Ion ce fel de filme privea el, voi când v-ați trezit pe lume, până a face filme, ce fel de filme priveați voi? Bun, în primul rând, eu sunt născut în 48 și undeva de la 5, 6, 7 ani, toată Moldova și difuzarea sovietică era plină de filme, de care au fost luate ca trofei în război și erau subtitrate în rusește. Eu în sat moldovenesc pur, nu știam o iotă rusește și stăteam la club și ne uitam la filme indiene, de exemplu, nu se dublau pe atunci. Și scriau scriau în rusește titlurile. Nu știam nici rusa și nici nu puteam să traducem. Și ne uitam Și auzind limba indiană, sanscrită, sau germană, am privit valsul Strauss luat ca trofeu. În ce limbă oare vorbesc? Și nu înțelegeam nimic. Dar emoții, eram plini de emoții. Și acum aș fi... E emoție, da, în primul rând. Și acum țin minte cum am plâns prima dată la un film indian, se numea în rusește Svetilnic Dor Jângăret. Nu l-am mai văzut de atunci. Lumina, pentru că era vorba de judecată, era de vorba de un copil abandonat, ca în filmele indiene. Și am plâns, nu înțelegeam de ce, dar plângeam. Dar aceste filme de trofeu, cum le spui tu, totuși erau selectate oricum, pentru că, de exemplu, Odessa în flăcări nu puteai să o vezi, pentru că era un film... Nu. Pur și simplu... Interzis aici. Nu era vorba de interzicere. Chiar și filme, de exemplu, care ideologic nu prea... Prima dată am văzut Chaplin. Deși Chaplin, în Uniunea Sovietică, Chaplin n-a dat, zicem, dreptul, pentru că s-a certat cu Stalin când a făcut el dictatorul și Chaplin a spus,
cât o fi și o trăi și după moartea mea, nici un film de-al meu nu o să meargă în Uniunea Sovietică. Și n-am mers. În Uniunea Sovietică, până în ziua de azi, nu au dreptul la filmul Chaplin. Noi nu știam ce înseamnă ideologie, Mircea. Noi priveam ce era spectaculos. Am privit și filmul pur soi, ce paivă am privit. Toate ceilalte, nu știam, pe urmă, când am devenit conștienți, dar așa făceam pif-paf prin sat și jucam de-a rușă și nemții. O parte erau nemți, alții erau ruși. Nu știam ce să trebuie să spunem lumii că toată lumea vroiam să fim ruși atunci. Cei care erau mai răi sau mai slabi, da. Aceia erau nemții. Era și aici un gen de ideologie, da. Totuși, bun, până la urmă, sau o bombă ascunsă. Convențional. Tu ce fel de filme priveai? Stai să spun ceva, că mi-a plăcut istoria domnului Vlad Druc. Eu zic, poate de aceea v-ați făcut cineast. Cineast care ați lucrat toată viața cu imaginea. Mai puțin v-au interesat ficțiunile astea, adică despre ce se povestea. În schimb, ați memorat că imaginea și sunetul de muzica poate să facă și celebrele filme pe care le-ați făcut. Este că ați început-o cu filme pe care nu le-ați înțeles. Dacă nu ți-o sunet. Adică ați înțeles mai degrabă ce este cinematografie decât ce este mesajul despre care vrea să ne întrebe Mircea. Bun, și eram, dacă nu te întreb, dar fac o paranteză, eram în treabă mare. La noi în sat venea o singură dată pe săptămână mecanicul de film. Și, desigur, când venea, eram noi câțiva care îl ajutam, împrășteam afișele prin sat și știți cu ce le lipeam cu spin de la salcâm. Le puneam pe copac, pe nu știu mai ce. Țin minte acum egipsca, roza sau nu știu, erau filme foarte lacrimogene. Și duceam cutiile cele enorme, copiii nu știu ce înseamnă cutiile cele, 10 cutii mari cu peliculă. Veneau cu un căruț, nu era electricitate, veneau un căruț cu un motoraș care făcea asta electricitate pentru să proiecteze. Și atât de fascinant era că noi, cum spuneam, aveam concurență, cine să rebobineze filmul de la cap. Și de ce e probabil că m-am îmbolnăvit atunci și, bun, cu timpul de acum a trecut. Te-ai îmbolnăvit, dar totuși nu te-ai făcut de mecanic de cinema, te-ai făcut regizor și probabil dacă te-ar fi pus peste 30 de ani când ai prins celebritatea să învârți acea manivelă, cred că te supărai. Mircea, vrei să spun ceva și mai nostim. Eu am făcut armata în Ungaria la 25 de ani. În 73 m-au prins, rușii că terminasem ghicul și m-au trimis în armată, că mai rămăsesc jumătate de an și dacă treceam, nu făceam armata. Și m-am dus în ăsta și toată eșalonul de soldați sovietici venind în Ungaria se opresc la frontieră, am uitat cum se numește localitatea aceea, și îi alege. Și vin ofițeri, vineau ofițeri din unități și întrebau, cine e electrician? Eu, hai la mine. Cine nu știu mai ce? Mă întreabă pe mine, tu ce ești? Eu zic, regizor de film. Terminasem ghicul. Se uită așa, dar de ce te-au luat în armată? Ce naiba te-au luat în armată? Eu zic, dar nu sunt eu vinovat, tovarăș, nici nu știam gradele. Zice. Ei, hai, așa, acuș. Dar film, poți să arăți? Dar eu mi-am adus aminte că eu puteam mecanicul de... Deci te-a ajutat, totuși. Da, mecanicul de film să mă bea câte un pahar de vin și rămâneam noi copii și schimbam ăsta, bobinele cele. Și zic, eu pot să arătă. Nu, hărășo, vă zmeam tibia, bun, și pe cază de film, domnul ofițerul. Am făcut și asta. Deci te-a ajutat. La Drocheta, ce fel de filme ai privit? Dar tot am să pornesc de aici, dar îți răspund și la asta. Ca o continuare a ceea ce spuneți, astăzi Moscova apreciază mai mult pe cineaști. Ați văzut, s-a adresat Mihalkov și pe cineaști nu îi înrolează, nu iau în armată. Da. Pentru că e nevoie de ei ca, în primul rând, filmele ideologice, sigur. Eu spus, filmele pregătite ca proiect. Sigur că miza a fost mare. Tovarușul ăsta din spatele meu a spus din toate artele... E bunelul tău, bunelul așa că nostru, atenție la formulări. A spus că din toate artele, pentru noi cea mai importantă este cinematografia, da? Isfiech, iscust, vajnei și Leana Sevilieță Chino, și nu în zadar, pentru că el aici a mizat foarte mult pe asta. Eu, de fapt, ar trebui să o încep de la literatură. Eram la o lansare de carte, o carte a lui, o istorie a literaturii române a lui Alex Ștefănescu. El prindea să o scrie exact
de unde a părăsit-o George Călinescu. Adică el trebuia să scrie istoria literaturii socialiste române. Și toți așteptau ce o să spună Nicolae Manolescu, că era și el prezent invitat. Și toți cu glume, iese Manolescu cu o față foarte, foarte, foarte severă și zice că vouă vă arde de glume, dar lucrurile sunt grave de tot și am să vă spun de ce. Aici se vorbește despre literatură de parcă ați vorbit despre artă, pe când literatura atunci era o armă ideologică mai puternică decât oricare altele. Deci, zice, tot ce am citit eu în istoriile oficiale academice, chiar și în documentele de partid, nu erau toate prostiile astea băgate în cap oamenilor cât le-a băgat cinematografia. Adică ideologia aceasta în bună parte era de unde ai pornit-o și tu că rușii erau, noi toți eram ruși pentru că nemții erau cei răi, etc., etc. Toată povestea asta sigur că a fost o miză, sigur că miza a dat greș pentru că cinematografia asta oricât de ideologizată a crescut un antisovietic ca Vlad Drug sau pe mine care tot sunt antisovietic. Înseamnă că miza a fost... Nu a fost chiar... Total greșită ținta. Da, sau ținta mai degrabă, da? Dar totuși sunt oameni care și astăzi trăiesc în mitul acesta sovietic, creat în bună parte pentru că ceea ce vorbea Manolescu despre literatură, având în vedere literatura română, în Uniunea Sovietică în bună parte se făcea prin cinematografie. Dar și cinematografia, sigur că nu a fost una și aceeași. Există cinematografie, hai că disidentă, e greu să presupui că este o cinematografie disidentă pentru că lucrează o echipă întreagă. Dar evazivă, cu siguranță că a existat, subversivă, cu siguranță că a existat, deși miza mare a fost pe cea oportunistă, pe o cinematografie care ne educa și pe noi. Numai că și aici se găseau. Și îmi place că v-ați amintit de cum priveați dumneavoastră filmele, pentru că la noi, la Petreni, Drochea, aveam, atunci când eram eu puțin mai tânăr decât dumneavoastră, exista clubul cu aparatajul, adică nu l-aduceau. Filmele le aduceau cu motocicleta, cu ataș, deci se aduceau de la Drochea. Dar ce se întâmpla? Deci aducea filmul, erau filmele cele pe 8 mm, cu două bobine mari. 16 mm. Aceea e 16, da? Da. Cea cu două bobine mari. Adică un film, două bobine, era un film, da? Și ne aduceau un film, știu eu, de exemplu, Clem Pravitelstva, da? Membru al guvernului despre o mare, știu eu, mulgătoare care a ajuns să fie deputat. La Congresului. Da. Și... Sigur că te uiți, ăsta e filmul, da? Ai de la părinți 20 de copii pentru seara asta, te-ai dus la kino. Ne-am dus, am privit filmul, dar ne spune, noi avem doi mecanici de cinema, ambii erau Badea Colea, Badea Colea cel mare, Badea Colea cel mic. Și zice, da, voi vreți să vedeți și un film bun. Și da, zice, uite la Hăsnășeni sau la Nădușita, deci pentru seara asta le-a dat Fantomas. Îl priviți pe ăsta... Și între timp se duce Badea Colea, cel mic, aduce prima bobină deja la dânsul învârtită, aici îl pune pe un băiat să facă debobinarea asta pentru că să-l pună iar de la început și cât timp noi ne uităm la prima jumătate, el se duce după a doua. Facem o pauză, dar privim și bobina a doua. Iată, dacă îl luăm și pe Fantomas aici, da, cu Jean Marais, cu lui de Funès, atunci cinematografia sovietică e foarte bună. În general, miza sigur că a fost pe filmele pe care le-am privit și noi, Cepai, trilogiile cele cu Lenin în octombrie. Deci, Pavel Corceagin, Zacaleala Stalin, Așa s-a cărit oțel. Da, Vitalie Bonevur. Da. Și o bună parte de filme, dintre care foarte puține sunt cinematografie ca artă, despre război. Adică aici foarte puține se aleg. Bun. Unele din ele așa și au rămas pe poliță, da, zeci de ani de zile, ca filmul lui Alexei German, da, Proverca, Nandarogă sau altele. Da. Bun, deci filmele autentice. Da, filmele... Astea că aveau de acum o doză de nepotriviri cu de propaganda. Nepotriviri, exact. Deci, ca să spun, deci, un element cu aducerea bobinii, ce înseamnă cinematografia pentru propagandă? Filmele în Uniunea Sovietică, chiar în preajma anilor 90,
70, 80, 90, de propagandă, de exemplu, o Svobojdenie a lui Ozerov, care se dădea calitatea superioară, se făceau 2000 de copii, sau poate și mai mult, ca să fie premiera începând de la Vladivostok până la Brest, în Belorusia, și de sus, în deal, de la nord până... În același timp? În același timp se anunța, mai ales cei care au fost cu Brejnev, mare comandant, în ghilimele de oști și așa mai departe, într-o zi, într-o săptămână, toată Uniunea Sovietică și stai această mira, așa parte a lumii, ce înseamnă puterea de propagandă a artei cinematografice. De fapt, și Biblia e tot propagandă, mă iertați, și Apocalipsa e tot propagandă, și Evanghelia... Hai să zicem ideologie. Ideologia, da. Deci asta înseamnă puterea filmului de propagandă. Imediat, înțelegi? Pentru că am ascultat opțiunile voastre din copilărie pentru film. Haideți să vedem un scurt documentaraș cu doi colegi de-ai voștri care o să le spune și ei ce priveau. Vă rog. Propaganda. Acțiune desfășurată sistematic în vederea răspândirii unei doctrine politice, religioase, a unor teorii, opinii, pentru a le face cunoscute și acceptate, pentru a câștiga adepți. Suntem în depozitul în care se păstrează arhiva Telefilm Chișinău. Tone de cutii, sute de kilometri de peliculă și toate musteți de propagandă comunistă. Sistemul proslavea omul sovietic. Toată lumea trebuia să înțeleagă că prezentul țării, viitorul, îl făuresc în trei. Partidul, Lenin și popor. Компартия Молдавии и правительство республики прилагали много усилий к ликвидации безработицы в городах республики. В села пришла новая социалистическая, зажиточная и культурная жизнь. În Uniunea Sovietică, semnalul startului la propagandă în cinematografie a fost dat chiar de primul lider bolșevic, Vladimir Lenin. Expresia care în timp a fost ridicată la nivel de cult, dintre toate artele, cea mai importantă este cinematografia, era un atribut obligatoriu în toate cinematografele din fosta Uniune Sovietică. Preluată ulterior, după 1945, cu mult zel în toate satele din Moldova Sovietică. Știi celebra butadă că dintre toate artele, pentru noi cea mai valoroasă este cinemaul, dar ci că ea era mai intensă și Lenin i-ar fi spus lui Lunacharski că atâta timp cât poporul este analfabet, pentru noi cel mai important este cinematograful și circul. Cinemaul este un instrument de propagandă foarte eficient, pentru că dacă citești o carte, trebuie să-ți imaginezi niște tablouri, la fel când asculti un spectacol radio. Pe când cinematograful îți dă de acum materia gata rugumată și se întipărește mult mai ușor. Au început să mai citească oamenii câte ceva, dar filmul totuși s-a dovedit a fi cel mai accesibil pentru public. Și luați seama, în Uniunea Sovietică filmele nu au fost subtitrate niciodată. Toate filmele au fost dublate. Astfel, ca să nu mai depună spectatorul un efort să citească textul din partea de jos a ecranului, să-l audă vorbit și asta îl făcea mai accesibil. Filmele care erau proiectate în satele și orașele din RSS moldovenească erau atent selectate pe criterii ideologice. Oscilau între două poluri, filme de dragoste și filme de război. Fetele erau mai mult pasionate de filmele cu tentă lirică. Noi am cartinul privizului devoșchi, pro любовь. Băieții filme de război. Santaria! Granatul! Alte genuri nici nu prea erau în cinematografia sovietică. Genurile sovietice de film erau foarte curioase. Film istorico-revoluționar. Товарищ Ленину по особому вызову. Товарищ Ленина нет. Care, de fapt, se referea la tematica filmului și nu la genul. Sau film militaro-patriotic. Я вручаю это знамя вам.
Идите, сынки мои. Сердце мое с вами. Там увидимся. Care se referea la al doilea război mondial sau pentru apărarea patriei, cum se mai spunea pe atunci. Setul de genuri cinematografice pe care l-au lucrat, l-au elaborat americanii, a devenit accesibil pentru noi treptat când se strecura câte un western, câte un film de acțiune, câte un detectiv, deși apăreau și detectivi în Uniunea Sovietică, dar ele erau de o anumită orientare. Trebuia să fie un erou patriot, unul care câștigă orice confruntare și care deconspiră orice secret al dușmanului. Теперь горбатый! Я сказал горбатый! Eroii filmelor erau gândiți în așa fel ca să inspire privitorul la fapte mărețe. Ты убил человека. Я убил бандита. Într-o anumită perioadă de timp, până la relaxarea hrușovistă, aproape toate filmele care se demonstrau îl aveau protagonist pe Iosif Visarionovich Stalin. Если союзное командование обеспечит должную активность на Западе, то я считаю, мы все находимся накануне сражения за Берлин. Dacă ați privit, să zicem, câteva filme în care eroul central este Iosif Visarionovich Stalin, dar filme care au fost turnate în timpul vieții lui Stalin, să înțelege cât de ideologizată era cinematografia pe atunci. De altfel, să știți că până prin 50 și ceva, până la moartea lui Stalin, în Uniunea Sovietică se produceau în jur de 10 filme. Abia mai târziu am ajuns noi la peste 100 la Mosfilm și alte 50 care se făceau la studiourile unionale. Era o mare foamete de filme. Ei, atunci au fost filmele trofee pe care le-au adus din Germania, le-au dublat și asta într-un fel a umplut golul care era și a satisfăcut, știu, dorința și setea de a privi filme. Simțea foarte mult chiar și în privința eroilor din zona noastră. Ion Soltis, cine mai era? Boris Glavan. Mi-amintesc că când lucram încă la ziar, am mers acasă la mama lui Boris Glavan, care era o bătrânică. Se inventau niște mituri pe care trebuia să le credem. Apropo de filmul despre Serghei Lazos, lumea zicea că Gheorghe Malarciuc l-a chinuit mai mult pe Lazo decât au făcut-o japonezii, dar în acel film a apărut Andrei Tarkovski, care era coleg cu Nicolae Ghibu de facultate și care a venit aici. Tu ne citau cătinii, brașură, tu e cel umne, inteligentne, obrazovane, și, în acanet, tu e moldovanin. Какое тебе дело до красноярского губернатора? Дядя, давай прекратим этот разговор. Я губернатора не освобожу. И не надо играть на наших родственных чувствах. На моей жалости к женщине. Это неприлично. Chiar dacă moldovenii în primele decenii de după război nu prea vorbeau rusește, filmele erau obligatoriu proiectate în limba rusă. Nici nu se gândea nimeni că filmele ar putea fi proiectate în altă limbă decât cea rusă. În 1966 eram încă în clasa 10-a când am văzut primul film în română, Poienile Roșii. A fost un șoc pentru mine. Adică se pot face filme și în limba mea? Ciobanul Păreoi, adunare fără... La Nistru este un loc, Poienile Roșii zice. Iarbă berechet grasă, mai sus de genunchi. Aducem câștig întrăit și ne întoarcem cu turmele tefere la iarnă. Ioviță, Loteanu, Vodă, care aveau ambiția să facă filmul mai întâi, prima versiune a filmului, să o facă în română. Dar pentru asta trebuie să ai actori de aici, de pe loc. Ceea ce nu era atât de ușor. Loteanu a avut ambiția să lanseze primele staruri. Asta a fost ideea lui, să demonstreze că moldovenii sunt frumoși și că moldovenii sunt o națiune cinematografică. Și prin filmele lui el a reușit să demonstreze acest lucru. Da? La studiourile unde se produceau filme sau oricare alte opere artistice, totul era supravegheat de oameni cu foarfecele ideologic în mână, angajați așa zisului elit, alias oamenii KGB-ului, care urmăreau ca, nimic neconform cu politica partidului, să nu apară în filme, ziare sau cărți.
Semnătura securiștilor pe o pagină de scenariu se punea cu un pix de culoare roșie. Atunci când obțineai această semnătură, aveai liber la producție. Când eram în clasa 8-a, am venit la Chișinău și cu un băiat din satul vecin m-a condus la cinematograful de zi și am văzut Se caută un paznic. Un film care a trecut oarecum neobservat, fiindcă, deși a fost premiat la mai multe festivaluri, filmul lui Vlad Ioviță și Gheorghe Vodă, a fost cenzurat. Pentru mine a fost un șoc acest film, pentru că știi că până la Emil Loteanu artiștii erau de la Moscova și doar caii erau din Republica Moldova. Păi uite că Se caută un paznic era în întregime filmat de către basarabeni. A fost și filmul de debut cu muzică de film al lui Eugen Doga, a apărut Mihai Volontir într-un rol superb. Și filmul a fost acuzat, scrisoarea a fost semnată, este la arhivă, de Ivan Ivanovici Bodiu, că ar denatura imaginea soldatului rus, care, precum știți, bea vodcă și caută să meargă la muiere. Vodcă este? Este! Tabacioc este? Este! Lăutari, sunt? Este! Dar femeii sunt? Câte poftesc! Vot este, tăbacioc este, lăutari sunt, femei sunt, toți la aici arai! Hei, deschideți ușa! Și sunt sigură că aici au pus umărul confrații de breaslă, care au... Așa e tradiția. Mentalitatea sovietică are această... lipsă de respect față de valori și invidia. Invidia, ura, imediat ne poziționăm ca dușmani față de celălalt care are mai mult, care vrea să ajungă mai departe. Nu exista o singură instanță. Ceea ce numeam noi pe atunci glavlit, ei aveau în vizorul lor doar așa zisele secrete de stat. Filmările să nu cuprindă cumva linia orizontului, ca nu cumva inamicii noștri să-și dea seama unde se întâmplă acțiunea filmului și să descopere ei niște lucruri care i-ar interesa. Dar dacă era un film cu tematică revoluționară, apărea neapărat un consultant de la Academia de Științe. Dacă era vorba de un film despre, eu știu, miliția sovietică, aveam un general major de la Ministerul de Interne care ne consulta. Dacă era vorba de securitate sau de organele respective, aveam de acolo un consultant. Era vorba de viața militară, își mai băga nasul în scenariile noastre, direcția politică a armatei sovietice. Și în afară din asta existau câteva nivele în interiorul structurilor cinematografice. Și autorul Sărmanu trebuia să țină cont de toate. Contractul prevedea minimum 3 variante de scenariu, dar puteau să fie și 13. Sunt foarte multe istorie din cinematografia sovietică în care mulți dintre autori puneau special niște secvențe care să poată fi scoase fără a dăuna restului materialului ca să poată salva. Pentru că exista probabil totuși și un sentiment de solidaritate sau pur și simplu nu puteai cenzura chiar tot filmul. Ziceam de filmele care le-am văzut, îmi amintesc că la fel Uluirea noastră, la filmul Andrei Rubliov, care a rulat câteva zile pe aici, și la fel un film care chiar ne-a cutremurat și care cred eu că a făcut foarte mult bine, un film pe care știți cu toții, Căința. Acolo sunt câteva secvențe despre deportări. Скажите, эта дорога приведет к храму? Я спрашиваю, эта дорога к храму приведет? Это улица Варлама. Не эта улица ведет к храму. Тогда зачем она нужна? К чему дорога, если она не приводит к храму? De la invazia în Cehoslovacia până în anii 80, chiar mai bine, în 85, se produceau filme
propagandistice pure pentru un singur personaj. La Moscova se făducea pentru Leonid Ilici Brejnev, la noi pentru Ivan Ivanovici Bodiu, care trebuia să vadă toate filmele și să deie. Și atunci multe filme au avut de suferit. În acest depozit, o adevărată hală a tainelor, vom mai reveni. Pentru a da la o parte perdeaua nostalgică și a vedea foarte, foarte limpede trecutul. Mit sau adevăr? Ce au spus colegii tăi acolo? Mai e foarte complicată chestia asta. Eu stau și mă uit și mă gândesc, eu care am trăit într-un fel. În 68, când au intrat sovietici în Cehoslovacia, eu aveam 20 de ani și învățam. Eu eram la Pocibuț, în satul meu, și noaptea m-am trezit că mergeau tancurile deasupra ăsta de-a lungul Prutului, pentru că Ceaușescu două zile a ieșit la balcon și nu era de acord cu invazie. Știți istoria. Le-a interzis. Da, le-a interzis. Și după aceea s-a liniștit. Deci, mă gândesc... Ca să înțeleagă generațiile care stau în spatele meu, generații, copiii noștri, ei e nevoie de o analiză foarte și foarte profundă, pentru că o parte, eu stau acum, atunci tare eram supărat, mă gândeam că mi-au interzis să fac aceea filmul, că o să fiu liber, o să-l prind și o să-l zguduiu și o să-l trătesc de pământ. Au trecut timp. Și m-am muiet și am zis, băi, așa-i firea omului. Omul iartă, omul, rănile se cicatrizează și acum mă uit, zic, chiar am trăit așa timpuri de eu nu zic grele, dar timpuri care mi-au încălcat libertatea mea artistică, că nu libertatea, adică nu eram închisoare, nu eram, că noi stăm în așa un anturaj făcut de art, directorul vostru, dar eu vorbeam de la bucătărie, băieți, vorbit la bucătărie așa de luxoasă, zic, a cui apartamentul ăsta, unui scriitor de pe strada Lenin? E un apartament bogat pentru că este și plasă cu portocale, da, care se mânca o dată în an, dacă ți-amintești, la anul nou, eu așa mi-am zis că lui Marinat, țineți minte piesa lui Marinat, copiii și merile, n-are mă dat. Deci, dar erau această, dacă știți ce înseamnă... Că te este vorba totuși de Constantin Condre, copiii și merile, nu? Da. Nu e Marinat. Da, Condre, Marinat, n-are importanță, sunt copiii și merile. Deci, erau legendarele Hrușov, apartament, ca niște stupi de albini pentru muncitori, la bucătărie era de aici până aici, până aici, stăteai cu spațiile la fereastră, și aici radio care era deasupra mesii, și dimineața de la ora 6, când se auzea Moscova, și până la ora 12 de noapte, era plină de propagandă, care poate și nu ne dădeam seama că totul e propagandă. Dar tu mai puneai mâna și pe butoanele radio-olei cu posturi străine, bănuiesc. Măi, eu am avut o familie, hai nu zic disidentă, dar tatăl meu, era Radio Tula și punea antenă și ascultam Europa Liberă. Vocea Americii în românești pe malul Prutului și chiar deci de fapt știți că un timp România pentru noi era dușman de timpul lui Bodiu, dar noi aveam antene ca așa antene și când era ziul, întorceam de la Prut încoace, să nu vadă secretarul de partid că noi spre bălți sau ceva și când, cum se întunica, tata așa o răsuce și întorcea la Prut. Viață de dublată, de zi și de noapte. Înțelegi? Asta întorcea, este Uniunea Sovietică. Întorcea la Prut și priveam tot ideologie comunistă, valul ăsta din România socialistă, dar parcă era mai... Cu o pronunție mai firească și mai duioasă pe durerea noastră. Dar o dedublare de asta, maestră, era și la Moldova Film, pentru că aici a fost pomenit, eu mi-am mai amintit de ceva, zic, uite ce actori buni care s-au filmat în filme bune în altă parte, de exemplu la Jalachiavicius, Adomaitis de atâtea ori, care îl joacă aici pe Serbia la Zoo. Da. Și mi-am amintit cu oarecare stupefacție că Anatoli Soloniță, care îl juca pe Andrei Rublev, la noi îl joacă într-un film tâmpit de tot sovietic, prosovietic, pe un legionar.
зарубки на память. Да, зарубки на память. Рабожур се традуче. Да, рабожур, да, да. Дар, pe de altă parte, dacă întrebai pe cineva ce reprezintă bucățica asta mică din toată cinematografia sovietică, care era cea moldovenească, și aici intră la categoria mea de filme evazive. Se spunea că este o cinematografie poetică. Dumneavoastră ați făcut o cinematografie poetică ca, rog, ca o soluție. Te rog, nu pronunța acest cuvânt, că eu ca alergie am de la poetismul sovietic moldovenesc. Eu înțeleg, da. Dar era o soluție. Unele din filmele, hai să ne amintim de un film care l-a făcut un, nu știu de unde e, Calic, care a făcut Omul merge după soare. Da. Film făcut la studio Moldova Film. Făcut aici, dar el nu este un cineast moldovean, da? Nu este bun, că Gagiu sunt scenarist, bun, da. omul merge... Eu sunt foarte critic față de ce am trăit eu și împreună cu cinematografia basarabeană sau sovietică moldovenească. Deci, Omul merge după soare este o pastilă, o copie a unui film francez, La Maurice, cu balonul care... Ei, bun, dar multe sunt originale, absolut originale. Nu e vorba de asta. Eu nu sunt adversarul ce s-a făcut, dar sunt adeptul să fie analizat. Nu putem să trăim cu ce poieni albastre roșii mă departe. Nici să nu exagerăm, da, pentru că iată, de exemplu, cu poienele roșii, sigur că aici mult am discutat despre el, dar spre deosebire de celelalte filme ale lui Emil Loteanu, asta mi se pare bun. Celelalte mi se pare pline de etnografisme, exagerat. Dar asta e un film de... Aducem o... Cum ziceți așa, vă împotriviți cuvântului poetic? Îl aduce într-o realitate de asta dură, colhoznică. Dumneata este literar, cum spune, critic de literar. Este alt termen, realismul poetic. Realism poetic, la noi nu era realism poetic. Deci, unele filme, după părerea mea umilă, de realism poetic, sunt filme documentare de ale toamnei, Amar, Viță, Vodă, Fântâna, exact. Și din ficțiuni îi caută un paznic. Pentru că el e mai puțin poetic, acolo e mai degrabă subversiv. Da, e poveste și nu... Dar în restul, pentru că când s-a început... Da, ultima lună de toamnă. Nu, pentru mine este la Chirovcă, dacă știi ce înseamnă. Pentru mine e prea. Că acolo tot s-au găsit niște elemente antisovietice, nu știu cât de adevărate. Nu e vorba de asta. Eu sunt adeptul unui literaturi duri, adeptul unui literaturi cu sudoare, sânge, cu dramă, cu curățirea prin durere, prin astea. Eu nu sunt adeptul unei cinematografii sau literaturi care unge cu lut toată durerea. Nu cred că la noi ar fi fost și imposibil, pentru că nu avem niciun film de ficțiune de felul acesta. Da, nu avem. Da. Și atunci trebuie să nu ridicăm în slăvi ceea ce... Nu. Departe de noi gândul ăsta să ridicăm în slăvi. Iată, filmele documentare cu care eu sunt de acord și care sunt reușite, e o evadare din imposibilitatea de a face altfel de filme. El a fost interzis imediat, piatră, nici nu a fost ieșit pe ecran, deci au fost interzis imediat, pentru că atunci când au fost făcute, eu când învățam la Moscova, să zic, Moldavski, documentariști moldoveni au făcut niște filme și le-arătau studenților ca un fel de, zicem așa, de dizgheț. Dizgheț politic în artă. Și imediat vine Bodiu, în 8, se schimbă puterea și se strânge șurubul, cum spuneam, și dă afară pe Mursa, directorul de film. Loteanu fuge, se duce la Moscova, când avea ce face, Druță la Moscova, Doga la Moscova, toți s-au dus la Moscova și a rămas noi în fața Partidului Comunist al Moldovii. Și eu
care îmi plăcea realitatea dură, am început să caut în poetismul ceva, să fac niște filme ca să pot spune ceva, pentru că banii se dădeau... Eu asta am avut în vedere, mecanismul, adică să faci un film evazionist, adică să încerci să eviți nici să nu faci Serghei Lazo sau Badea Cosma, dacă celebră. Vlad Mircea, chiar am aici stenograma în care, cum a discutat Bodiu cu Mursa, și Bodiu era foarte dur. Bănuiesc că era un cezor, un privitor de film. De Moscova, de atâta era dur. Nu contează. Deci istoria va reține acest lucru, că Mursa a încercat să se apere, chiar uneori mi s-a părut alunecat pe o umilință, așa, pentru că altfel nu se putea apăra. Cum vezi tu, Ion, acea perioadă? Pentru că, sigur că n-ai trăit-o, dar un ochi care este oarecum mai departe, vede câteodată mai bine. Tu ne compătimești când noi am fost acolo, sau nu? Vă compătimesc și cred că înțeleg, mă refer la regizorii care au activat în această perioadă, pentru că atunci erau... nu puteai tu să-ți faci filmul propriu cu pelicula ta, cu banii tăi. Totul aparținea statului. Respectiv, trebuia probabil să corespunzi sau să accepți. Absolut. Unica ce puteai face, cumva ocoli aceste obstacole, cum a spus și doamna din film, și țin minte, domnul Duc la lecție mi-a spus nou de terminul Belaia Sabacica, sau cum o numează dumneavoastră. Da. Era un moment care știa regizorul și scenaristul că o să fie... Toată cenzura zic, dar cum ați îndrăznit să puneți... Și noi l-am numit Sabacica. Și noi spuneam așa, da, bine, aveți dreptate, ce-am rătăcit noi. Hai să aruncăm. Și ei nu observau alte lucruri. Și noi scoteam numai Sabacica asta, cânișorul ăsta, cățelul ăsta. Oricum îl scoteai. Impertinent, care nu-mi trebuia mie ca dramaturgie deloc. Dar știam că o să anini toți de desu. Da. Și o scoteam și filmul rămânea mai integru și mai iasă. Bun. Deci acum eu, dacă să încerc să privesc detașat, reieșând din unele exemple care le aud, un gând care vreau să spun, că istoria, cinematografia care este atât de scurtă ca artă, dar are 100 de ani și o leacă, a mers mână de mână cu propaganda, a fost un instrument perfect pentru propaganda, mai târziu televiziunea deja cumva a preluat cu mai, brio acest lucru. Da, pentru că adică ideea, contentul care e cel mai mult consum în masă este instrumentul perfect pentru propaganda, dar acest obstacol sau dușman a fost și un motiv ca limbajul cinematografic într-o oarecare măsură să dezvolte așa cum s-a dezvoltat el. Exact. Dacă pornim de la unul dintre cele mai mari primii filme de propagandă a lui Eisenstein, da? Potemkin, Stachka, da. Care erau filme la comandă făcute, dar au intrat în istorie nu ca filme de propagandă, au intrat în istorie prin tot arsenalul de instrumente de montaj, ca limbaj, inovativ ca limbaj. Și deseori, iată, cu această Belaia Sabacica sau altele, prin a ocoli, tu ești nevoit să fii mai ingenios și să găsești unele lucruri. Dar haideți să încercăm o judecată de valoare. Cât putea influența pe moldoveanul din sat la acea perioadă un film care ori se aducea, ori nu se aducea, ori se aducea unul, ori altul? Cât putea influența? Cât putea juca la... Iată, eu ascultând pe invitați, mă gândeam, pornind de la primul lucru care l-au spus ei când copilării se jucau de-a rușii și nemții. Mi-e interesant, când v-ați dat seama... Sau care a fost momentul cel mai șocant, filmul, că acum vă numiți antisovietici? Unele situații erau absolut explicabile și mai ales în perioada studiilor, la universitate întotdeauna găsești disidenții. Da? Eu îmi predau la universitate folclorul, eu alături citeam avangardiștii în revista Secolul 20, salvată ca prin minune, după și în 68 s-au interzis literatura română. Deci una era că discuțiile acestea deveneau mai mult decât niște discuții la bucătărie. Deja erau niște discuții cu niște experți. Cineva putea și să se explice. Studenții mai comunică între ei și de la diferite facultăți. Unii mai ascultau radiouri străine, posturi de radio. Și atunci este și un lucru care nu trebuia să fie obligatoriu, dar tot știau că toată lumea în cele milioane de copii privește un film sovietic,
Dar la Patria, în sala mică, se arată un film care se numește Oglinda lui Tarkovski, în care lumea se duce, nu înțelege nimic și zice, ce se întâmplă? Ce-i cu filmul ăsta? De ce nouă ne spun că filmul ăsta este... bun, da. Da, și toți spun că este. Încep de la aceea că chiar poți... Sau, de exemplu, noi mergeam în atelier, eu trăiam la o gazdă cu un prieten de-al lui Andrei Sârbu și permanent mergeam la atelier la Andrei Sârbu, iar la Andrei Sârbu deja întâlneai pe altcineva, puteai să-l întâlnești și pe Grecu. Și pe... Adică, disidența aceasta, într-un fel, chiar și acolo unde nu înțelegeai, începeai să-ți pui probleme. Dar ce se întâmplă și de ce lucrurile acestea nu pot fi, nu pot să le consume toți? Și din suma aceasta de întrebări, plus Europa Liberă, care, iată, eu nu am locuit pe malul Prutului, dar taicul meu, care niciodată nu mi-a făcut agitație antisovietică, dar în seara când credea că eu dorm, el asculta Europa Liberă. Duminica dimineață, el era invalid de ambele picioare, duminica dimineață, fiindcă nu se putea duce la biserică, asculta slujba de la Vocea Americii, slujba de la o biserică din New York. Toate lucrurile acestea începeau să se suprapună, plus niște lecturi. Totul vine până la urmă din lecturi. Eu vreau să, acum eu v-am spus despre studenție, dar vreau să vă spun că prima mea, iată că tot o dau pe terenul meu al literaturii, undeva eram prin clasa 7-a, 8-a, era o revistă, Almanach Meridiane, și într-o traducere a lui Naum Bernstein, probabil că am citit novela lui Kafka, Colonia Penitenciară. Deci nu știam, habar n-aveam, nici o notiță. Cine e Franz Kafka ăsta și, mă rog, cum se citește corect, știam că era scris cu litere rusești, știi? Și am citit și deodată am rămas șocat că, de fapt, literatura așa ar trebui să fie. Acolo nu există emoții, emoțiile sunt în mine. Foarte calm și foarte crud, iată ce spunea dumneavoastră, iată un model, dacă vrei să faci, vrei să înveți a face filme, eu aș propune să încerce să facă un film pe aici. Pentru că nu sunt emoții. Cel care spune verdictul, el spune pentru că așa spune legea, așa spune, noi trebuie să respectăm și la urmă când își dă seama că trebuie să respecte, își dă seama că el trebuie să urce sub aparatul acesta de ghilotinare, da? Ca să fie pedepsit. Și totul foarte calm și totul fără explicații ideologice, pentru că era și un exces. Probabil și de aici a venit, de unde am început noi a simți acest fals. Era un exces în această propagandă. Era prea mult, pentru că nu era numai film. În sat mai era și televizorul, care exact același lucru îl spunea și exact miza pe imagine ca și aici. Odată ce este imaginea și e arătat că așa se întâmplă, înseamnă că așa era, așa se trăia. Câte din păcate și până acum a rămas valabil. Absolut. S-a spus la televizor, da, observați, da, în sat. Da, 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 este adevărul alternative nu suprem. Existau. Vreau să, dacă îmi dați voie, să răspund și eu lui Ion. Te rog, pentru că ești obligat. Mai personal, nu știu cum văd. Când mi-am dat prima dată seama că sunt un disident? Eram în clasa 11, exact ca și copiii ăștia care stau în spatele meu. Deci, și am scris la literatură compunere în care nu știu de ce cine m-a împins, Michiduț, cum spunea bunelul meu, Michiduț e diavolul, da? Și am scris că Eminescu e poet român. Atunci am scris, în 66 sau 65. Și a doua oară, fiind student, m-am dus la judecata cu Moroșanu. Fiind în 66, Moroșanu și-a, cum spun, permis impertinența obrăznicii să pună flori la Ștefan cel Mare. A fost dat afară de la Politehnică și judecata mergea lângă un învățam eu, lângă conservatorul mai jos, la unii procuratură acum. Și noi cu Victor Bucătaru, Dumnezeu să-l ierte, am fugit de la lecții. Hai măi că-l judic pe acela. Și am ascultat în sală ce învinuiri era. Vă lăsa să intrați acolo? Da, era cu public. Da. Și mă gândeam ce învinuiri și am fugit repede la cămin și am ascuns
că am scris, trebuia să scriu pentru curs o dramatizare, că eu după romanul lui Marin Preda, Moromeții, am scris o scenă, că așa era, trebuia să, la teatru am învățat prima dată. Și am scris-o în românește. Și m-am dus, zic, băi, nebuni ori veni și o controla, știi, și m-au învinuit de ceva. Și m-am dus și aveam o valiză și am pus-o în dublă de sub, așa, zic, băi, să nu o găsească nimeni. După ce am asistat la aceasta, băi, pusese niște flori la pentru copii cu macii, la Ștefan cel Mare, flori, nu zice nimic, nimic, zic, jos Uniunea Sovietică sau zonă. Au pus flori la urmă. Mai mult decât atât, ei au libertatea să pună și la Lenin flori și tot nimeni nu le zice nimic. Așa e? Face fiecare ce vrea, e o țară democratică. Da. Noi nu am avut... Bine, asta e deci contactul meu cu ce am să zic, pe pielea mea proprie. Bun, că mai departe și mai multe am fost. Rolul mecanicului de cinema, Nenea Colea cel Mare și Nenea Colea cel Mic, și pe tine te-a marcat, înțeleg, mecanicul de cinema. Sigur. Avea un rol anume acest mecanic de cinema. El decidea ceva sau nu decidea nimic? Îi se dădea cutia și el... Nu decidea nimic absolut, pentru că era un fel de plan. În difuzarea sovietică erau filme de diferite categorii. Eu nu știu, chiar de acum în timpul nostru, nu știu dacă difuzarea pe timpul lui Iordano sau ceva spunea că arătați ce e sau arătați ce e. Dispăruse această de acum frontieră că trebuie ideologizat cu totul. Unicul lucru că trebuia să fie premiera, care v-am spus eu, Ozirov, Sfobojdenii, Liberale, era făcut pe planul... Nu se, în sat de acum nu se mai băga nimic cu propaganda. Dar se băga cu cuțitul. Ne-a povestit un mecanic de cinema că la Moscova s-a arăta o variantă a filmului, la Chișinău a doua. Nu e adevărat. Și... Nu, îți spun eu dacă ăsta... Deci, în difuzarea sovietică, cinematograful era împărțit din două în două ore. Deci, dacă seansul era la ora 10, al doilea la 12, dar în aceste două ore intra și jurnalul. Putea să fie Inostrana Cronica, Novosti Dnia de la Moscova și de la Moldova Film ceva. Și, se mai lăsa 10-15 minute până se aerisea sala. Filmele străine erau mult mai lungi. Care erau lungi, se făcea lungi, se făcea două serii. Și erau de acum două, care erau nici acolo, nici încolo, trebuiau redactate. Și la Moscova, când se cumpăra un film care convenea ideologiei sovietice, dar era prea lung, zi, și era o redacție, zic, mai trebuie scurtat prea mult, care scenă noi putem să o scoatem și nimic nu se întâmplă din... Deci drepturile de autor, da, care, respectate perfect. Care drepturi de autor? Eu am folosit muzică care, doar Uniunea Sovietică nu semnat în 73 drepturi de autor, și eu, fiind la Moldova Film, foloseam muzică de Pink Floyd, de ce vroiam eu? În altă parte nu puteam. Și stați... Aveai noroc că șefii tăi nu știau cine sunt. Dar ei, șefii, chiar dacă știau, dar nu semna să sta acordul, să plătească dreptul de autor. Dreptul de autor de acum e altă poveste. De mult Hai mai să tăi. Vedem această poveste a mecanicului de cinema dintr-un sat, pe care l-am regăsit peste ani, și să vedem ce ne-a povestit el. Bine. Pe lângă elitele comuniste care dictau regulile în Moldova sovietică, au apărut și alți lideri neformali, ca de exemplu mecanicii de cinema, care erau un fel de dumnezei ai satelor noastre. Ei puteau decide și înlocui un film plicticos ideologic cu altul indian. Constantin Bobu a lucrat în perioada sovietică în calitate de mecanic de cinema în satul Karahasan, raionul Ștefan Vodă. Îl cunoștea tot satul. În lipsă de alternative, sătenii se adunau seară de seară la seansurile de cinema la clubul din sat. Biletul 5 capici era? Da. Pentru noi erau 5 capici, nu ne-am dat. Da, 5 copii aici pentru voi. Și pentru maturi era 20. Da. Câteodată... Ne mai dai drumul singur, că erai bun la inimă. Uh,
Aici intrau spectatorii și procurau bilete. Aici era tot atât artiștii, cei mai de vază. Aici reclamele este de filme. Iată, tematica asta de 9 mai. Pricaz, Periti, Graniza, tancuș, un soldat sovietic. De acolo era casa, se deschidea ușa, asta ferestruică și aia se procura bilete. Acolo era repertoriu pe toată luna, deasupra, la casă. Se temeau să intre, credeau că e mai în casa cei mari, dar nici în casa cei mari nu era așa frumos. Perdele, jos, covor, tot lucea, strălucea, nu lucea. Aparatura era la locul ei îmbrijită. Asta aparatură cei mai performante din Uniunea Sovietică era. De la al doilea congres am fost la așa numitul prezidatel Goschino, SSSR. Și când am venit aici de la Moldova și de la Raion și de la Chișinău cu niște aer inflat și ei trecut peste noi, că noi îți hotărăm întrebarea. Dar eu mă folosesc de moment că eram acolo în prezidium la congres și ala și ce pierd eu? Mi-a oferit ceva, bine, nu? Și iată, oameni străini m-au ajutat, am adus, am pus-o, am montat-o. În 1980, Constantin Bobu intră în vizorul elitei politice și studioul Moldova Film lansează în producție un film despre mecanicul de cinema. Sarcina artistică este pusă pe umerii regizorului Valeriu Jereghi. Iată, odată mi s-a propus un scenariu cu denumirea Sinski Chinomehanic. O cunoșteam autorul și n-am precrezut în acest scenariu, dar fiind invitat de redacție, am găsit un scenariu destul de vag, așa, cu fragmente din ziarul Moldova Sovietică, cu Luci Chinomehanic și așa mai departe. Adică numai citate din ziare și din ideologice, știi? Dar personajul mie mi-a plăcut, fiindcă din domeniul nostru și eu mi-aduc aminte despre mecanicul nostru din copilăria mea, datorită căruia eu, de fapt, pe urmă am mers și în cinematografie. Numai denumirea acestui scenariu m-a impresionat foarte mult și am spus da. Și iată, noi intrăm în sat și la un moment dat vine o motocicletă cu mult praf și se oprește lângă noi și spune: mă întorc acum, eu merg pe la fermă, la școală și vin acum, așteptați-vă aici. Și duce. Și uite, în mașină, eu țin minte cum am spus echipii, uite, acum eu am găsit cum trebuie să fac acest film. Noi trebuie să reușim să mergem după el. Naș film o сельском киномеханике, человеке, который зажигает киноэкран в доме культуры, в школе, прямо на ферме и в любом стане, и знакомит зрителей с событиями в мире, новыми достижениями науки и техники, приобщает к искусству, способствует комунистическому воспитанию трудящихся. Era un tip foarte impozant, așa, cu spatele drept, de parcă înghițit o riglă, cu stes deonă, zâmbitor. Și ne-a prezentat Casa de Cultură ca un muzeu, cu postere de film, cu o curățenie ideală. Deasupra, artiștii de vază, cei mai atât. În foaie, acolo, când te urcai în bibliotecă și jos, era artiștii din Moldova. Victor Ciutac, Mihai Volontir. Și iată, mi-a rămas ceva din cuvintele și ele al lui Lenin, că dacă nu știi ce a zis Lenin, că важнейшим из искусств для нас является кино, nu era mecanic de cinema. Și iată, a rămas numai ceva. Lenin a scris acolo numai și является кино, să vede. Мы с ним в одной школе занимались. Кто из ребят тогда мечтал учителем стать, кто летчиком? А Константин взял да убежал из дома. Решил киномехаником стать. Ел era obligat să aducă la cunoștință oamenii, să descifreze cum ar fi tema, sinopsisul. Разорвал котовские цепи. Такой сильный был настоящий богатырь. Сел на коня. Реки его конь перепрыгивает, долины пролетает. Filmul Bălcea e Mala e Vaina, studioul Moldova Film. Și eu îi spun, zic, adu-l pe Pascaru. Hai să facem o premieră lui Pascaru, dacă tot filmul e în program, da? Noi l-am adus pe Pascaru.
Pascaru mai puțin a dat spectatorului informații, a descifrat acest film decât acest mecanic de film. Fiindcă el avea un magnet de acolo, el era știi, în cercul lui, în cercul propriu și oamenii ăștia aveau total încredere în el. Сегодня вечером премьера нового фильма киностудии «Молдова Фильм» «Большая малая война» и встреча с режиссером. А для детей в 6 часов мультфильмы «Ну, погоди». După ce m-au filmat în 80, m-au purtat cu filmul ăla în Teatrul Uniunea Sovietică. Și unde mă duceam, eu mă duceam de să văd dacă e ca la mine în chinobutca asta, cum îi ziceam noi. Și că la mine nu era nicăieri. Și la urmă, eram la Moscova, ne-a arătat un film, nu era tradus, nu era cenzurat, nimic. Și stau o doamnă la, cu microfonul traducea ce vorbeau ei. Și când a început niște sărete acolo ce arătau atunci, păi doamna, și ei mai vorbeau. Dar doamna a muțit. Și eu mă gândeam, zic, păi, dar să facă unul, pe ești la înțeală mănâncă, de ce ai făcut așa? Și când după aia am venit la Chișinău și m-au suit iară pe scenă și început să mă laud, chiar că am venit la Moscova. Și așa vrem să le spun, dar le-am spus, zic, că uite, am privit acolo, ne-au ratat un film și le povestesc de el. Iordano zice, ce ai văzut acolo aici, n-ai să vezi, că Moscova stai, noi stăiem. Tot ce era, nu era pentru mentalitatea noastră, stăia. Se făcea curățenie în film. El nu era ideolog sau membru de partid obligat să ne spună lozinci, da? El ținea foarte mult la satul lui, la viața lui din colhoz, care e soția lui acolo, și copiii atât cresc, și părinții sunt acolo. Deci ei erau patrioți. Что еще придумал Костя? Пригласил он режиссера. А где фильм «Алкоголь, враг ума»? Я ведь и его заказывал. Срываете мне график. Ел не раб пропагандист. Ел фача тот ген драгости, швача форти синчер. Программы де фильмы, кари ира у адухнусаты, ира идеологизат. Нормал. Дезин фильмы строение практика равного фильма индиене. La o anumită perioadă, ecranele cinematografilor au fost invadate de realitatea paralelă a filmelor indiene. Fenomenul era de natură financiară. Rețeaua cinematografică de distribuție și de exploatare a filmelor era un balaur cu două capete, unul ideologic și unul economico-financiar. Fiindcă ei trebuia să mai împlinească și planul. Puțin știu că rețeaua cinematografică rurală era nerentabilă. Adică toate cele 40 ceva de întreprinderi cinematografice din RSS moldovenească erau subvenționate de stat. Ele nu reușeau să-și acopere cheltuielile. De obicei spuneau, dacă vreți să vă facem planul, dați-ne un film indian. Aceste filme lacrimogene erau foarte mult așteptate de spectatori, apreciate, erau... ușile caselor de cultură rezistau cu greu, sălile ar fi pline. Un bilet costa 20 de copii și pentru copii 5. Pe lună eu trebuia să dau 6.000 de ruble. Asta era plan. Acolo intra film artist și documentare și film pentru copii. Dar eu, dacă eram educat de acasă că să nu bag mâna în buzunarul cuiva, nici a statului, și eu dam 12.000. Și eu cincinalul împlineam în 2 ani, 2 jumătate. Indiferent dacă filmul era indian sau de producție sovietică, era precedat obligatoriu de un jurnal, inspirat de obicei din realitățile performanțelor sovietice. Acest jurnal era înjurat de către toți spectatorii din sală, în gând, bineînțeles. Pastila mare era băută în surdină, pentru că la acea vreme protestele sau revoltele, fie ele și verbale, erau total interzise. Era obligatoriu. Când era despre sport, dar dacă erau după un congres, trebuie să avea numai decât să-l arăți, și-au vorbit Brejnev două zile, păi trebuie să arăți numai decât. Și câteodată era filmul sau documentar mai lung decât film artistic. Și de acum strigau, hai mei, lasă-l odată, dă-mi filmul, că eu... Filmul vreau să privesc, că aici l-am auzit la radio.
Știi, era un jurnal cinematografic care se numea Novosti Dnia, care venea de la Moscova. Se făceau și aici la Moldova Film niște jurnale cinematografice care se numeau Sovietska Moldavia sau Moldova Sovietică sau Viața în Imagini sau uneori se făceau niște ediții speciale, aceste reviste cinematografice consacrate culturii, să zicem. Vlad Druc a debustat cu niște subiecte într-o astfel de revistă. Sau Viața Sportivă. Mircea Chistruga era specializat în genul ăsta și mai făcea câte un filmuleț atunci când sportivii noștri reușeau să se manifeste în afara Republicii. Era la fel un instrument de propagandă și de forjare. Era un cuvânt foarte la mod atunci, a forja, a unei conștiințe colective unice. Deci, un fel de a ne manipula prin aceste imagini în care erau, toate erau foarte pozitive, muzica era foarte inspiratoare. Еще несколько лет назад о Молдавии шла слава сплошного кукурузного края. Нынче же она сеет много пшеницы. Timpul s-a pus între tinerețea lui Constantin Bobu și realitatea de azi. Sala de aparataj este părăsită, zăvorâtă și uitată parcă într-o altă lume. Eu până acum n-am spus la nimeni, dar de acum de mult au uitat despre mine că au făcut film. Mecanicului de cinema, Constantin Bobu, i-au mai rămas doar amintirile și filmele, pe care le demonstrează pentru vecini, rude și alți interesați seara în curtea casei sale. Apropo, faimoasele jurnale care precedau seansurile de film de altă dată sunt omise. Înțeleg că cea mai mare problemă în Moldova sovietică erau acele jurnale care erau politizate și n-a spus până la capăt metalicul de cinema, dar erau chiar și fluierate. Eu mi-amintesc că în copilăria mea asta se întâmpla și se mai striga mecanicul la săpun, în rusă. Când un mehanic n-a mâlo. Da. Bun, iarăși fac un accent. Iarăși tu ești Gigi Contra. Da, nu de asta. Deci, la oraș, puteai să întârzi la filmul de bază știind că mă iai 10 minute cât merge, că după ce se mergea jurnalul. Domnul Vlad Druc nu spune adevărul până la capăt. Câteodată nu-ți dădea voie să intri la filmul de bază dacă nu vineai la jurnal. Nu. La film, dacă întârziai, nu-ți dădea voie. Da? Dar la jurnal puteai. Deci, în cinematografele din Chișinău era așa. Că Sulac a început să cânte la cinematograful Chișinău. Era câteodată, mai seara, un concert. O orchestră la Patria, la etajul 2 era o orchestră și lumea până se strângea mai cânta Iosif Balțanță, nu știu mai ce, Te salut Chișinău sau nu știu mai ce. Exact. Și după aceea în sală se închidea ușile, mergea acest jurnal sau ce mai era național și nu dădea drumul. Și după aceea se deschidea ușile, se aprindea luminile și vreo 3-4 minute de acum lumea care întârzia. După aceea se închidea. Lăsat la fel? În sat. Da, la sat, pardon. Nu, cred. La sat întrai, la sat întrai când vroiai și ieșai când vroiai. Eu nu prea mi-amintesc și eu cred că trișau badeacole ăștia noștri, că eu nu prea mi-amintesc. Adică știu de jurnalele acestea, dar nu cred că au fost obligatorii. Adică se mai și trișa. Știi ce făceau? Ca ei stemeau și un jurnal, ce ați văzut voi copii, bobina aceea, merge 10 minute. Și merge, și când de acum erau două aparate, de acum când cluburile sau mai nu știu mai ce, deci merge o bobină dintr-un aparat, când se termină bobina, al doilea aparat îi face vânt și merge tot. Și ei mergeau, dacă nu era nimeni, și merge până la jumătate, vânt și vânt și schimba. Se schimba subiectul, chiar pe viu. Da, lumea nu se supăra nimic. Dă mai repede. Iată secvența asta, eu mi-o amintesc. Jurnalul încă nu s-a terminat, dar începe filmul. Nimeni nu ducea nimic. Exact, dacă mergea
și un film indian, da, și când începea murmuri chinadec. Asta chiar nu interesa pe nimeni. Să cânte, nu interesa nimeni. Dar toate se suprapuneau, că eu mă uitam acum, am râs și eu și am văzut și reacțiile unor copii, unor elevi la filmele cele indiene, dar o consecință directă a experienței de filme indiene au fost, dacă voi poate nu, dar părinții și bunei voștri cu siguranță, că au admirat foarte mult, dacă nu filmele indiene, apoi imediat ceea ce vin după ele, prin timpul perestroicăi, teleserialele, telenovelele, da, latinoamericane. Da, astea sunt exact, direct vin din experiență. Verificam ora după începutul serialului. Filmele indiene au avut un impact foarte emotiv. Da, Radu Capur cu Brodiaga sau Vagabondul și îmblam prin ăsta și scrieam Abaranga Nicto nici de-ot minea, nici de-ot minea Ia Brodiaga Cântam Da, Abaranga Iată că este aplaudat la Rambă și pentru talentul muzical. Filmii indieni, dacă stai și le analizezi, Ion predă acum la catedra noastră, deci fenomenul, și are, cum spun eu, câteva prelegeri de filmul indian. El este nu numai dansant ceva. În primul rând, în filmele indiene de atunci, erau oameni cei săraci, nenorociți, ceva se întâmpla cu dânsii și ăsta, impactul... Mecanicul de cinema spuneau că sunt mai sărași ca noi și de aia noi îi admiram la ecran, pentru că în sfârșit vedeau oamenii sovietici, vedeau oameni mai sărași ca ei. O fi și așa. Nu cred că ăsta era motivul de ce noi admiram, dar mi-e interesant de ce... Eu așa sunt cu întrebările. Uh-huh. De ce totuși filme indiene se arătau, doar nu lume existau? De ce acest film erau atât de... Nu întrebate, dar care accesul sau cine o decis cu filmele indiene? Și nu numai indieni, erau și filme chiar din Egipt. Eu țin minte Trandafirul sălbatic, filmul egiptean cu ăsta, doamne, mi-a scăpat acum cu frumos un bărbat ăsta. Știi de ce, Ion? Pentru că nu putea să aduci într-o țară cum era Uniunea Sovietică filme de avangardă foarte ermetice. Asta era burjuazna iscusva, arta burgheză. Dar filmele indiene erau simple, primitive în sensul bun al cuvântului. Deci, da. Lacrimi, bucurie, judecată, copii pierduți, copii abandonați, trădare și foarte mult spectacol. Și alternativele, vezi că ce erau filmele occidentale care nu întotdeauna treceau cenzura. Asta așa am vrut să spun. Tocmai a spus maestru Druc că a adus și ideea aceasta. Filmele indiene care întotdeauna, deci, erau filmele despre cum cei săraci iese dintr-o situație dificilă, deci erau basme. Dreptate întotdeauna, face, da. Întotdeauna da, dreptatea da. Triumfă, da, da. Întotdeauna ticălosul este pedepsit. Da. Și toată lumea aplaudă și râde că a fost pedepsit. Aceste filme nu deranjau cu nimic ideologia. Absolut. Oamenii au venit, au râs, au plâns, le-am arătat un kinojurnal de 10 minute. Exact. Plus, probabil, relațiile bune atunci cu India, pe care le-a avut Uniunea Sovietică, cu Indira Gandhi. Pentru că, de fapt, în India, mie îmi place foarte mult cinematografia indiană. Dacă îmi spun cinematografia indiană, mă refer la cealaltă cinematografie, care așa se numește cinematograf paralel. Mereu au existat, de la bun început, regizori care excludeau aceste dansuri, excludeau tot ce cunoaștem noi, clișei, când vorbim despre un film indian. O cinematografie bună, care de la apariția festivalului de la Cannes, de exemplu, timp de vreo 10 ani, foarte multe filme indieni luau premii. Dar nu aceste filme erau arătate la sate. Și... Haideți să vedem și ultima intrare pe video, exact cum Vlad Druc a făcut primul film și am găsit să știi secvență din acest film. Primul jurnal al tău realizat la Moldova Film. E, da. Da.
Eram student la, deci, la VIC și vara veneam în coace și făceam un fel de practică. Și mi se dădea niște jurnale, nu puteam să am filme documentare să le fac. Și jurnale se făceau într-o lună, deci într-un interval de timp restrâns. Și mie îmi plăcea, pentru că făcând jurnale eu am aflat Moldova documentară, pentru că jurnale se făceau plecând în toate teritoriul și tematici. De la bun început am făcut almanahul despre artă, așa se numea, artă, cu Maria Codreanu în ultimul, deci, subiect, cu Ciocolov, subiectul, deci, sculptor, cu teatrul Ceafru, cu spectacolul Krasnodons, cu ceva, cu tot. Chișinău. Muncitorii au adus calde mulțumiri lui Leonid Ilici Brejnev, Comitetului Central al Partidului. Toată producția Moldova Film era planificată. Fiecare din noi scria niște oferte când se întărea planul și eu am și acum cusute cu ață ofertele, eu luam toate ce mă interesa pe mine din punct de vedere al culturii. Eu vroiam să fac un film despre covoare, vroiam să fac un film despre câini pe care, nu știu, pe atunci, nu știu, tot ce ține de cultură. Câteodată, zicem, aha, se termina filmul și în perioada de care nu primeai salariu. Și ce mai aveți? Că stai și filmez, asta e practică. Zice, vizit Kirilenko în Moldova, Kirilenko la Țăca, sau vizit Polianskova. Bun, îl filmez. Tovarășul Kirilenko a făcut cunoștință cu viața muncitorilor, oamenilor muncii din agricultură, a intelectualității. Și eu am cum spune, o experiență cinematografică, nu pentru că eram, și asta deci nu era propagandă, era un fel de, zicem, trecere revistă, așa se... Și cum să vină un secretar Țăca Compartii Savietskava Saiuza și nimeni să nu filmeze nimic. Scumpul oaspete a fost întâmpinat călduros la casa viticultorului a sofuzului fabrică Victoria. Această gospodărie e o întreprindere de frunte a Asociației de Producție a Sofozurilor Fabrici din raionul Kotovski. Anual, Asociația dă producție în valoare de 45 milioane de ruble. Când am filmat primul meu jurnal în care am fost apostrofat, dar eram student și ăsta, Stroghii Vâgăvăr sau Bustrale Aspre, scrisul lui Olărescu, el era redactor, am fost că eu am filmat în jurnal, acel revist de noutăți, am filmat subiectul Pombine în noapte. Am făcut, zic, băi, eram la Vighica anul 2, nu știu, 69, anul 3, zic, ei, și să fac eu așa, pur și simplu, strâng greu. Ei, până la ora 2 de noapte, hai să-i filmez numai noaptea, așa, și cu praf și ala, și erau, parcă erau, cum spune, minieri, și eu dau, zic, truc. Așa, trebuie să păzvălea, și ce filmat, murdari, și ăsta, și chiar ăsta, Cunischi mi-a spus, înainte de a filma, ieși-l îmbracă lângă mieșa albă, spală-l și pune-l acolo. Sau dacă drug, vezi un gard prăvălit, din tăi, ridică-l, repară-l, vopsește și după aceea filmează. Asta era, adică nu putea să fie realitatea realitatei, înțelegi? Că arta cinematografică era total de stat. Sau eu refuz și mă duc și pas cu oile, sau manevrez. Nu am cântat biletul de partid, nu am cântat multe, dar și cei mai mari scriitori ai noștri și artiștii ai noștri au manevrat și au câștigat o până în ceea ce se putea. Nu știu dacă pot fi blamați sau pot fi înfierați cu chestia asta. Please leave
the message after the beep. Exact ce spunea Mircea Veciobanu la început, trebuia să manevrăm cei care lucram într-o instituție publică, indiferent televiziune, radio sau în altă parte, și am manevrat fiecare cum am putut. Important e să nu ne pare rău cum am manevrat. Nu, și asta nu e scuze, pur și simplu altfel de existență nu era. Nu era. Sau cum spune, trântești cu băciuca în balt și te duci și paști, cum spun eu, oile și refuzi la artă, sau exact. Manevrează și fă cel puțin ce-ți place ție. Pardon, viața omului nu e numai politic, oameni buni. E să-ți crezi pâine, să naști copii, să construiești o casă, să dești un copac, zic eu așa mai poetic. Deci nu e numai că să, sau cânti partidul, sau nu-l cânti. Nu, sau îl înjuri. Stop! Mie îmi place dragostea, copiii tineri, studenții, colhoznici sau țărani, și acolo tot sunt lucruri interesante, știi? Dacă ai vorbit de studenți și copii tineri, iată, hai să intervine ei, să vedem ce au înțeles ei din lecția noastră publică. Te rog! Întrebarea mea este mai mult la general. Cum credeți că a influențat mediul sovietic în care ați copilărit și în care ați trăit asupra luării unor decizii care până la urmă v-au ajutat să ajungeți persoana care sunteți astăzi? Eu întotdeauna încerc să-i explic că cei care lucrează în literatură, scriu, fac literatură, ficțiune literară sau de alt gen, întotdeauna vin mai mult din cărți decât din viață, pentru că experiența propriu-zisă este atât de mare a lumii în domeniul scrisului, povestitului, dacă vreți, încât ea predomină asupra experienței, așa cum zice că, băi, uite, omul acesta a trăit atâtea și pe urmă a scris Cac Zacaleala Stai, da? Sau alte prostii de genul ăsta. Adică nu este chiar așa. Experiența vine în bună parte din lecturi. Vine și din filmele privite, cu siguranță. Vine și din lucrările. Eu am trăit o bună parte din tinerețea mea, mi-am pierdut-o în atelierele pictorilor din Chișinău, a mai multor pictori. Deci toată experiența aceasta, de rând cu cea de viață, până la urmă ne-a făcut să fim cei care suntem. Nu este doar un lucru, pentru că eu sunt de acord aici cu maestru Druc, că nu faci doar politică sau ideologie, deci faci pur și simplu și meseria pe care o ai. Dar experiența asta prinde bine, numai că vedeți că unora le ajută într-un fel, altora în alt fel. Mie, eu am văzut acum un film la unul din Oscar pentru filmul străin, l-a luat pe frontul de vest, da. Fără schimbări, da, după romanul lui Remarque. Și toată lumea care l-am privit și eu, toată lumea care l-a văzut a spus că, dar nu se poate să existe filme cu atâta mizerie, dar acolo multă vreme nu arată nimic, deci numai mlaștina asta în care stau soldații aceștia. Eu am spus că voi puteți să spuneți orice, eu întotdeauna zic că literatura e una, cinematografia e alta, dar eu în sfârșit am văzut un film care mi-a amintit impresia mea de la romanul lui Remarque, pentru că prin ăsta era puternic. Da. Un film despre război pe care filmele sovietice, literatura sovietică ne-a învățat că este despre eroism, romantizarea asta a războiului până la tâmpenie. Și când îl citeam pe Remarque și vedeam câtă mizerie este în război și cât este de detestabil orice este legat de război, zic, mizeria aceasta, cum o transmiți pe ecran? Uite că acum am văzut-o. Deși, hai să fac și paranteza asta, primul film care a luat un Oscar, care se numea Pe frontul de vest fără schimbări, din 1930-32, cam pe aici, l-a făcut Leova Milstein, din Ungheri, născut în Basarabia. Da. Ungheri, pare să. Te rog! În opinia dumneavoastră, de ce oamenii simt o nostalgie adesea pentru trecut? Pentru că îmbătrânim. Știți ce se spunea Nichita Stănescu, un poet mare român, decedat la vreo 50 de ani, dacă nu mai deci nu mă înșel. Deci, ce bine era pe timpul lui Stalin, că eram tineri și frumoși. Paradoxal,
Deci, desigur, cum să... cu toate, eu am mai spus de la început, cu toate că aveam o ciudă sau o pică, de ce nu mi s-a dat voie? A trecut timpul și a devenit o nostalgie. Nostalgia este, nu este violentă. Nostalgia este o părere de rău. Și de aceea, eu și la întrebarea cealaltă precedentă, deci, eu fiind documentarist, eu m-am ascuns tot timpul în spatele destinilor oamenilor pe care îi filmam. Eu am făcut despre ciobeni, despre oameni simpli și zic, dă o naibă de ideologie. Eu fac, omul ăsta paște oile, el cântă ceva, face ceva, creează ceva, sapă ceva. Și eu eram, eu zic, eu fac despre oameni buni. Eu fac, m-am ascuns de ideologia violentă în spatele oamenilor simpli. Asta e răspunsul meu. Încă o intervenție din public, vă rog. Care au fost sentimentele dumneavoastră sau cum v-ați simțit când a fost difuzat primul film în limba română? Primul film în limba română eu l-am văzut la cinematograful Biruința și se numea cu ăsta cu despre Elisabeta Bostan, amintiri din copilărie, știi? Noi făceam filmul în primul rând în rusești și în moldovenești, zic, da. Pentru că trebuia să fie date pe ecran unional. Poate pentru voi întrebarea asta, zicem, are un... Dar pentru noi, cei care făceau, principalul este impactul artistic. De acum cu limba română, cu limba moldovenească, cu limba rusă, era pe alt tărâm. Uneori sunt filme mute, uneori asta, imagine vorbește mai mult decât un cuvânt. Și deci pentru cinematografia, primordial, limbajul cinematografic este în imagini. Uneori cuvintele nu au niciun rost și noi putem să trecem peste această durere, că mult timp noi am vorbit moldovenește și rusește chiar. Te rog! Care a fost filmul care v-a impresionat cel mai mult și de ce? La întrebarea asta se răspunde Ion, pentru că pentru mine toate filmele sunt bune. Care film? Pe mine m-a impresionat foarte mult cinematografia iraniană, Noul Val iranian. Acolo, dacă să dau câteva nume, Abbas chiar ăsta, mie, Jafar Panahi, care acum este un fenomen la moment, și mai sunt câțiva. O cinematografie care mă motivează, în care mă regăsesc și cred că noi ăștia din Moldova avem ce învăța, pentru că ne asemănăm foarte mult. Ultima intervenție din public, vă rog. Ce părere aveți dumneavoastră despre cinematografia sovietică? Cam toată emisiunea am vorbit despre asta. Dar... Bun. Sunt filme bune, sunt filme slabe, sunt filme de propagandă, sunt filme de comedie. Dacă să zicem așa, se împarte în două părți. Deci filmele documentare, începând de la Vertov sau Eisenstein, până la ideologia lui Stalin, ca după aceea filme după ce s-a dizghețul Leteat Juravli Zboară Cocori, care a luat la Cannes, Balada o Soldati. Deci sunt împărțit pe perioade. Ba mai e strâns șurubul, ba mai e... Pot să spun și eu. Da, sigur, da, eu înțeleg că trebuie să spunem foarte scurt. Și eu foarte scurt încerc. Eu cred că cinematografia sovietică este foarte sovietică. Adică ea este foarte proastă, cinematografia sovietică. Cinematografia bună, filmele bune, Mihalkov cu Neakonchena piesa de la Mihanichskoa Pianina, de exemplu, sau Tarkovski cu Andrei Rublev, etc., etc. Astea nu sunt cinematografie sovietică, sunt opere ale unor artiști care au cam căzut din caseta aceasta și au reușit. Nu a fost atât de ușor, oricine, nu știu cine, Parajanov sau oricine le-a făcut cu sânge filmele acestea. Deci cinematografia sovietică e proastă, dar sunt niște maestri extraordinari de la care a învățat toată lumea. Inclusiv de la Eisenstein. Dar de ce proastă? Da. Nu-i proastă. Nu, eu zic că au făcut o cinematografie bună. Niște maestri buni. Da. Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru această dezbatere, pentru această lecție publică de istorie. Învățați istoria, pentru ca paginile urâte să nu le mai repetăm. La revedere!